Trupa Haikyuu sărbătorește în această vară 14 ani de activitate și nu oricum, ci printr-un super concert aniversar care va avea loc în această seară într-un club din capitală. Pe parcursul a 2 ore, fanii se vor bucura de muzică 100% live și de o atmosferă incendiară. Ce alte surprize li se mai pregătesc acum la ceas aniversar? Celor care iubesc muzica trupei Haikyuu ne dezvăluie în minutele următoare Florin și Mihai. Bună, băieți, și bine ați venit! Bine te-am regăsit, Oana! Felicitări! Ce ai văzut acolo? Văzut? Nu pot să cred. Asta ești tu. Imagine, nu pot să cred. Imagine de acum foarte mulți ani. 14 ani. 2000 sau 2001. Nu-s de aici de acolo. Da. O surpriză acum mare. Să facem buletin. Doamne. Vă recunoașteți? Cum era pe atunci? 2001. La începuturi. Ia, uite, m-am emoționat din nou. Din 2000 sunt imaginile, să știți, nu din 2001. 2000, da. 2000 în Poiana Brașov sunt astea. 2001. 2000 în Poiana Brașov. Bine. Erați împreună cu Dana aici? Da. Și cu trupa Boschito. Și Boschito în spate, da. Câte și pe DJ Star. DJ Star. Cum era atunci? Foarte frumos. A fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea. Vorbeam de curând cu prieteni foarte vechi ai mei. Eu am o gașcă de prieteni aceiași din clasa 5-a. Și na, la toamnă fac 31 de ani. Și oamenii s-au mai surat, sau fiecare pe la casa lui, așa, și eu le spuneam că viața mea e în continuare la fel de frumoasă ca acum 10 ani, ca acum 14 ani. Eu sunt în vacanță de atâția ani. Și a fost o perioadă foarte frumoasă a vieții noastre, perioada asta la care ne uităm acum. Aveam emisiunile la Antena 1, niște emisiuni zdrobitor de frumoase. Vară pe litoral, îmi amintesc, dacă vă priveam cu toții. Vara eram la mare, iarna la munte, primăvara la 23 august acolo la Stadionul Național și toamna, unde am făcut toamna? Am făcut în București. În București, tot așa, în București am făcut emisiune. Și erau momente în care cifrele de audiență erau foarte diferite față de ce acum. Îți dai seama, noi aveam rating 30%, 30 de puncte și share 51%. Deci cam așa stăteam noi. Asta a fost vârful. La emisiune, în fața scenei, la emisiunea la Zuga, au venit 14.000 de oameni. Erau niște... Un adevărat record. Da, erau niște recorduri. Atunci ați cunoscut succesul în acea perioadă? Da, a fost o perioadă foarte frumoasă a vieții noastre. Să știi că succesul, spre norocul nostru, l-am cunoscut în mai multe perioade. A fost bineînțeles, nu, mă refeream că atunci a venit pentru prima... Exact, l-am cunoscut. Atunci v-ați întâlnit cu succesul. Ne-am întâlnit cu succesul, da. Pentru că, surprinzător pentru mulți și unor și pentru noi, succesul a revenit după aia de mai multe ori. Uite, ăsta-i Pepe. Pe bune că e Pepe. În viețile noastre și după aia în 2004-2005 cu gașca mea, cu Razna. Bună dimineața, a fost o nebunie. Și apoi anul trecut, uite, cu Lose You, pe care o melodie, în prima melodie în limba engleză, pe care am și licențiat-o în peste 10 țări și teritorii, peste tot, din Rusia până în Canada și America Latină. Avem o viață frumoasă și ne place ceea ce facem. Acum, privind în urmă, ce vă lipsește cel mai mult din aceste 3 etape prin care ați trecut? Etapa Dana, etapa Nicoleta, etapa Ania, pentru că acum ați pășit într-o altă etapă alături de 2 noi voci. Au fost etape foarte diferite și dacă vrei le-aș compara cu etapele din școală, știi? Cu Dana parcă eram în școala generală, când totul era frumos. Deci totul era, orice se întâmpla astăzi era de 1000 de ori mai mult ca ieri. Orice se întâmpla, aveam videoclip, era extraordinar pentru că până atunci nu avusesem videoclip. Aveam concert cu 1000 de oameni, era genial pentru că noi nu mai avusem 1000 de oameni la concert atunci. După care, cu Nicoleta a fost o perioadă mai așezată. Și Nicoleta ca stil de om a fost o perioadă, e un om mai calm, mai așezat. Și a fost o perioadă în care deja știam cum se fac lucrurile, trecusem așa la un nivel profesionist. Ania a trecut destul de repede prin viața noastră. Deja împreună cu Nicoleta am transformat trupa Haikyuu dintr-o trupă cu 3 omuleți cu un DJ, într-o trupă cu band live, cu instrumente și a fost așa un pas foarte greu de făcut, un pas foarte mare pentru că ne-am dat seama că eram într-o ligă, eram cei mai buni dintr-o ligă cu trupe mai mici așa ca număr de oameni și am ales să facem un pas și să fim probabil cei mai la începutul drumului dintr-o ligă alături de trupe mari. Și am ales să pășim în liga trupelor, nu știu, Voltaj, Direcția 5, Holograf, dacă vrei, știind că suntem cei mai mici deocamdată, dar mergând pe drumul lor. Și suntem foarte fericiți că astăzi, uite, avem acest concert aniversar. 14 ani. Sunteți pregătiți pentru această seară? Aveți emoții? Cum vă simțiți? Da, suntem și pregătiți și avem și emoții. Ne pregătim de câteva săptămâni pentru concertul ăsta. Ne-am propus să facem un concert de 20 de melodii, 2 ore de show live.
am și ales piesele astea. A fost destul de greu să alegem melodiile, pentru că au fost multe melodii care ne sunt dragi în acești 14 ani. La un moment am ajuns să cerem cumva sfaturile prietenilor muzicii noastre pe Facebook, pe Twitter, pe blogurile noastre. Nu știam cum să facem. Să alegem, uite, era și piesa aia din 2002. Hai să alegem și așa prietenii. Hai să alegem și Totul va fi bine, eu care ne-am lansat. Hai să alegem și Dor de tine, dor de noi, o baladă superbă. Ce să facem? Și atunci am cerut sfatul prietenilor pe internet și în seara asta, printre cele 20 de melodii, 5 dintre ele vor fi melodii pe care nu le-am cântat absolut niciodată la concerte, deși foarte, foarte multă lume le cunoaște și au fost hituri la vremurile lor. Am înțeles că aveți și o surpriză, o piesă în premieră în această seară. Este vorba despre melodia Fără lacrimi inima. Și Mihai Maru, da, și Mihai Maru, o surpriză, o piesă în limba engleză. Nu plin de surprize seara. Dar nu vreau să zic mai multe. Din muzica Haikyuu. Ne-am gândit să structurăm concertul din seara asta în felul următor. În prima parte vom cânta, noi acum, când am aniversat 10 ani, am lansat un album foarte frumos, cu un best-of, cu variante reinterpretate în maniera acustică a pieselor noastre de succes. Și prima parte a acestui concert din această seară va fi un tribut adus acestui album, dacă vrei, un album la care noi am muncit foarte mult, alături de o echipă foarte mare. Apropo de clubul unde cântăm în seara asta, mai întrebam mai devreme. Și partea a doua va fi o parte mult mai ritmată, cu toate melodiile pe care toată lumea sare și se bucură, nu știu, Razna, Bună dimineața, Gașca mea, astfel încât în cele două ore de concert și folosind cele 20 ceva de piese să punem acolo pe scenă o experiență și pentru noi unică până acum. Dar dacă ar fi să alegeți o singură piesă care să definească stilul Haikyuu, care ar fi aceea? Nu știu. Pentru că, da, Haikyuu este în egală măsură o trupă sensibilă și se regăsește această sensibilitate în piese cum ar fi Dor de tine, Dor de noi sau Un minut. Este o piesă plină de optimism pe care o regăsești în Razna sau Gașca mea și este o trupă foarte, foarte actuală și regăsește această actualitate și această, dacă vrei, și globalizare a trupei Haikyuu în piesa Luzi. Nu știu cine suntem noi, de fapt. Suntem niște oameni foarte, foarte complexi și foarte curajoși. La ce oră începe spectacolul? La 10 i-am invitat pe toți. Acum concertul o să înceapă probabil 11 și ceva. Nu vrem nici să ne întindem foarte mult. Este joi, mâine oamenii se mai duc la școală, la serviciu. Deci la 10 fiți în acel club de muzică live care sună genial. Vă spun sincer, am văzut trupe rock care au cântat acolo și care au sunat cum nu i-am mai auzit. Și Haikyuu va suna extrem de bine live în seara asta în acest club. Care este visul vostru? Cel mai mare vis al vostru acum? Când priviți în urmă, ce vă mai doriți de acum înainte? Mi-aș dori foarte mult să pot să transmit colegilor noștri, oamenilor care lucrăm, legătura pe care o am cu Florin. Viața mea este foarte frumoasă și foarte, vă spuneam că sunt în vacanță, pentru că practic de 14 ani lucrez alături de omul care mi este prieten de 24 de ani. Noi suntem prieteni din grădiniță. De câți ani sunteți? De la grădiniță. Da, deci noi avem poză din prima zi de școală, din 15 septembrie 1986, noi doi în prima zi de școală. Păi trebuie să veniți cu fotografia să o vedem. Florin o are, am făcut-o cadou de ziua lui. O să Florin, veni data viitoare... A, uite, pe asta am pierdut-o. Asta e pașaportul. Cum s-o pierd, mă? Nu, am pierdut-o în sensul că n-am venit cu ea. Bă, să nu pierd. Nu, cum pot să pierd? Dacă aș putea să împart tuturor oamenilor cu care lucrez această legătură care este mai presus de contracte, de vise comune, de interese, de orice, aș fi cel mai fericit. A venit finalul, așa că vă rog să le transmiteți un mesaj fanilor voștri. Dragi fani, dragi prieteni, oameni buni, dacă sunteți în București, diseară vă așteptăm la concertul aniversar de 14 ani. Ne-am pregătit foarte mult pentru acest concert, sunt convins că o să vă placă foarte tare. Ne vedem acolo, undeva pe Calea Victoriei, știți voi locul. Și tu, Florin? Mai mult de atât, ce să vă spun, la mulți ani Haikyuu, mulțumim tuturor celor care ne-au ajutat și care au fost alături de noi în acești ani. În seara asta va fi, într-adevăr, un concert odată în viață, Haikyuu Acoustic and Celebrated. La mulți ani, Haikyuu, felicitări. Mulțumesc. La mulți ani vă doresc și eu și încă o dată felicitări pentru cei 14 ani de activitate și de muzică bună. Mulțumim mult! Doamnelor și domnilor, Observatorul se încheie aici, alte știri aveți la ora 19. Până atunci, dacă vedeți ceva interesant, filmați și trimiteți pe Fii Observator. Eu sunt Oana Frigescu-Badiu și vă mulțumesc pentru atenție. Vă las cu Acces Direct pe mâine. Sufletul meu, plânge iar, plânge după mine.
doar atât, nu mai mult. Știu că mâine vei pleca și mai vreau un minut.